Salutare fraților și bine v-am regăsit cu un update foarte important legat de un proiect cu o utilitate foarte mare, atât în lumea digitală cât și în lumea fizică, proiect ce construiește pe cel mai puternic și complex blockchain din lume la ora actuală, adică pe blockchain-ul celor de la Elrond Network și care vor avea următoarea rundă de pre-sale peste doar câteva zile. Deci, ce s-a mai întâmplat cu proiectul FixFi de la primul meu material de acum 4 luni, pe care îl puteți accesa la final? O mulțime de lucruri s-au întâmplat, cel mai important fiind reprezentat de schimbarea unei bune părți din echipa FixFi, care este formată acum din 6 persoane, pe lângă cei 2 cofondatori, adică Andrew Dune din Irlanda și Fabio Preca din Italia, apărând încă 4 membri ai echipei, Ivona, Aleandro, Mark și Sylvester, fiecare dintre ei având un background foarte solid și veți vedea în minutele următoare de ce spun asta. Cei 6 au lansat de puțină vreme a doua versiune a white paper-ului, eu prezentând-o pe cea inițială în primul meu video despre ei. Versiunea nouă, care foarte interesant este tradusă deja și în limba română, nu numai în engleză, vine cu niște update-uri și adăugiri de mare valoare, pe care le voi acoperi mai pe scurt, fiindcă este vorba de o lucrare destul de amplă, dar pe care vă invit să o parcurgeți în întregime dacă vreți să înțelegeți totul cât mai bine. Înainte de a parcurge punctele cele mai importante ale white paper-ului, totuși ar trebui să știți pentru cei noi care este obiectivul de bază al proiectului FixFi. FixFi dorește să ofere în principal soluții inteligente și rapide de finanțare în rate tuturor celor care au nevoie de reparații auto de bună calitate și nu și le permit pe moment, acestea urmând a avea loc în garajele de reparații auto partenere ale FixFi, iar toate se vor întâmpla prin intermediul unei aplicații care rulează pe blockchain-ul Elrond, aplicație ce se dorește accelera și adopția cripto de către masele de oameni. Dar acum, iată cele mai importante și interesante noutăți aduse de white paper. Numărul 1. Aplicația FixFi destinată clienților, ce va fi lansată în mod normal până la sfârșitul lunii septembrie, va face încet și sigur inutile cărțile de credit sau împrumuturile bancare tradiționale, venind cu o soluție hibridă, totul urmând a se realiza în interiorul aplicației, instant și cu rate foarte convenabile ale dobânzilor. Clienții care trebuie să-și repare mașina și nu-și permit costul reparației vor avea posibilitatea de a aplica în mod direct la fața locului pentru un împrumut care se poate întinde pe o durată de la 1 la 60 de luni. Aplicația FixFi destinată partenerilor FixFi, adică tuturor garajelor și afacerilor de reparații auto care aplică pentru a face parte din acest sistem, va fi lansată în curând. Pentru a deveni partener, compania de reparații trebuie să se înregistreze și să introducă datele companiei în aplicația FixFi. FixFi va efectua KYC pentru a verifica autenticitatea afacerii. Odată confirmată, afacerea de reparații va fi autorizată pe platformă și se va oferi un ID unic. Clientul, la rândul său, trebuie mai întâi să finalizeze și el procedura de KYC din aplicație pentru a obține aprobarea pentru linia sa de credit. Odată confirmat, clientul va fi punctat și pe baza punctajului, o sumă disponibilă va fi adăugată în portofelul său digital din aplicația FixFi. Această sumă poate fi folosită la orice afacere, atelier de reparații FixFi, iar clientul își poate personaliza programul de rambursare pentru a se potrivi nevoilor sale prin intermediul calculatorului FixFi. Legat de această aplicație destinată partenerilor, iată ce informații exclusive am primit chiar de la CEO-ul FixFi, Andrew Dune, lucruri care nu se află în white paper și citez. Noi am avut aproximativ 50 de companii în perioada de validare a pieței și vom începe procesul de integrare a partenerilor în aplicație la aproximativ 2-3 săptămâni de la lansarea platformei complete, lucru care se dorește a avea loc undeva între sfârșitul lunii septembrie, mijlocul lunii octombrie. Am semnat deja 2 acorduri strategice de vânzare cu firme furnizoare de reparații auto care au peste 2500 de afaceri de reparații ca și clienți. Prognoza numărului partenerilor incluși pe platformă este de 2000 în anul 1 și de peste 5000 în anul 2, deși probabil că această prognoză va fi dusă mai sus după toate rundele de pre-sale rămase, care, dacă vor merge rapid, vor ajuta la creșterea mai rapidă a afacerii și a pătrunderii mai rapide pe noi piețe. În ceea ce privește dezvoltarea platformei, am terminat cea mai mare parte a dezvoltării UI/UX împreună cu echipa proprie, având deja o anumită integrare și teste cu partenerii noștri bancari.
plecari. Plănuim să începem procesul de îmbarcare cu o cadență de aproximativ 50 de parteneri pe lună în primele 2 luni, să dublăm numărul la 100 în următoarele 2 luni, apoi să creștem semnificativ acest număr. Numărul 3. FixFi dorește să aducă o imensă inovație în lumea cripto, urmând să reducă diviziunea off-chain, on-chain, făcând din blockchain o parte integrantă a ecosistemului său. Capacitatea de a utiliza contracte inteligente pentru a crea servicii inteligente și de a folosi blockchain-ul pentru a crea valoare va permite FixFi-ului să se concentreze pe crearea de aplicații descentralizate sau dApps. Problemele pe care FixFi le abordează ca soluție de utilitate în lumea reală vor ajuta la atragerea unui număr mare de utilizatori către aplicația mobilă. Acești utilizatori vor fi însoțiți de un parcurs educațional pentru a înțelege posibilitățile din acest sector. Aplicația FixFi va fi punctul de acces pentru toate serviciile viitoare, iar scopul este acela de a crea un ecosistem ușor de utilizat, care poate satisface nevoile chiar și celor mai neexperimentați utilizatori, printr-o interfață, experiență de utilizator simple, permițându-le să interacționeze cu lumea cripto într-o modalitate simplă și intuitivă, fără a fi nevoie să dețină cunoștințe aprofundate. Acest sistem este autosustenabil și îi va alimenta creșterea. În acest fel, FixFi va avea rolul de poartă între off-chain și on-chain. Scopul final pentru FixFi este construirea unui protocol DeFi sau al finanțelor descentralizate care să fie dus pe mai multe blockchain-uri. Numărul 4. Un alt pas va fi introducerea unui sistem simplu, interactiv de plată cu cripto pe platforma FixFi, cu funcții de cumpărare, conversie și cheltuieli ușor de utilizat. Acest lucru va duce la comisioane de plată mai mici, procese mai rapide, toate tranzacțiile urmând a fi stocate într-un registru public, astfel încât acest lucru va îmbunătăți atât FixFi-ul cât și spațiul cripto, prin atingerea adopției în masă și a utilizării în lumea reală. Numărul 5. FixFi va crea și emite monede stabile corporative native, susținute de monedă fiat 1 la 1, care vor fi monede stabile unice sau stablecoins, ce vor fi susținute de cererea și veniturile off-chain rezultate din utilitatea din lumea reală a FixFi. Acest lucru va crea un precedent, o utilizare practică a monedelor stabile în afara spațiului cripto. De obicei, cererea de monede stabile vine doar din interiorul lumii cripto, în general pentru proiecte Web3. Cu FixFi acest lucru nu va fi cazul, deoarece ei vor permite oamenilor să plătească folosind soluția de plată cripto pentru utilități din lumea reală, oferită de rețeaua de parteneri de afaceri. Datorită pieței în care funcționează FixFi, aceasta va stimula de asemenea utilizarea monedei stabile euro și a monedei stabile GBP, care acum nu sunt adoptate de piața cripto. Împreună, aceste lucruri vor încuraja clienții și partenerii de afaceri să îmbrățișeze acest nou sistem inovator, subliniind rolul FixFi ca serviciu vizionar. Potențialul de creștere al Web3 combinat cu potențialul acestui serviciu va face din FixFi unul dintre protagoniștii principali în adoptarea în masă a cripto. Unul dintre scopurile platformei FixFi este acela de a crea și o piață de creditare privată care să permită investitorilor să-i finanțeze direct pe cei care caută o linie de credit pentru fondul lor de reparații. Platforma FixFi va permite deținătorilor de active cripto să-și depună monedele stabile într-un fond care va putea fi folosit de clienții FixFi pentru a-și finanța reparațiile. Acest serviciu va fi disponibil numai on-chain, dar odată cu creșterea afacerii off-chain, va fi creat un serviciu secundar, adică podul DeFi to CeFi, care va acoperi cererea off-chain cu oferta on-chain, făcând din FixFi primul pentru acest tip de proiect care realizează un nivel atât de abstract de interoperabilitate. Numărul 7. NFT-urile de mare utilitate FixFi. Acestea vor genera reward-uri în moneda FixFi celor care le dețin, precum și dividende din profiturile companiei. Pentru a intra în posesia unui astfel de NFT, ce va fi oferit cu titlu gratuit, cineva trebuie să achiziționeze în rundele de presale monede FixFi în valoare de minim $3.000. Vor fi 4 tipuri de NFT-uri, cel mai valoros și cu cele mai multe avantaje, necesitând o investiție de minim $16.000 în monedele FixFi. Numai 750 de astfel de NFT-uri vor fi disponibile. Cele mintate vor fi arse, asta crescând și mai mult beneficiile, deci și valoarea celor rămase în existență.
Numărul 8. În urmă cu doar câteva zile, adică pe 22 august, cei de la FixFi au dat start pool-urilor de stake unic a monedei Fix. Acestea au oferit până acum niște niveluri foarte ridicate de reward-uri sau APR-uri celor care au cumpărat deja moneda FixFi din primele 3 runde de pre-sale și le-au pus la staking. Aceste pool-uri vin în prezent în 4 variante, cu blocarea monedelor pentru 30, 60, 180 sau 360 de zile. Dar nu este timpul pierdut, pentru că ele au un program de emisie de reward-uri lung de 24 de luni, fiecare dintre cele 4 variante având propriul program ce este vizibil chiar acum pe ecran. Pe lângă cele 4 pool-uri native inaugurate de curând, va mai urma încă unul nativ cu staking flexibil, în care monedele nu sunt blocate, plus altele non-native cu staking flexibil unic, în care va fi nevoie de e-gold sau USDC, după cum se vede și în imagine. Pot spune că am avut și eu șansa de a fi printre primii care au pus FixFi la stake pe noul DApp dedicat stakingului, creat chiar de cei de la FixFi, care arată și se mișcă foarte bine, by the way. Asta și pentru că am crezut în acest proiect de la început și bineînțeles că am investit în el chiar de la primul pre-sale, iar ceea ce este interesant este faptul că vor mai fi încă 7 runde de astfel de pre-sale-uri despre care voi vorbi imediat. Până atunci, mai trebuie să știi încă un lucru foarte important. Terminarea celor 24 de luni de reward-uri ce vor oferi numai puțin de 400 de milioane de FixFi din supply-ul maxim de 1 miliard, adică 40%, o cantitate cel puțin generoasă, după părerea mea, va însemna începutul unei utilități foarte puternice pentru cei ce dețin monede FixFi. Atunci va intra în scenă tokenul Escrow Fix sau eFix. Tokenul Escrow va fi obținut prin blocarea monedelor de bază Fix într-unul din planurile de staking blocat ce se vor întinde pe o perioadă chiar de până la 48 de luni. Tokenurile eFix vor acorda deținătorilor drepturi în funcție de durata stakingului, cum ar fi votul social on-chain, precum și un procent, atenție, din veniturile trezoreriei on-chain pe viață. Cei care pun la stake monedele Fix pentru 48 de luni vor primi eFix la paritatea de 1:1. Deci pentru un Fix vor primi un eFix, iar cei care aleg o perioadă de staking mai redusă vor avea o paritate mai slabă. Escrow Fix va fi moneda supremă a celor care investesc în FixFi pe termen lung. Dar vestea bună pentru cei care nu dețin încă moneda Fix este aceea că a 4-a rundă de pre-sale este programată foarte curând, adică joi 1 septembrie de la ora 7 PM UTC sau 22 a României. Deci încă o șansă de a achiziționa la preț redus această monedă cu potențial pur și simplu uriaș în opinia mea, monedă ce mai poate fi și înmulțită în următorii 2 ani prin modalitățile explicate mai sus. V-am lăsat în descriere linkul de pe care se va desfășura pre-sale-ul ce va fi deschis tuturor fără KYC și unde se va putea cumpăra cu e-gold și USDC, fiind disponibile puțin peste 34 de milioane de monede Fix. Va exista o limită de minim $30 și de maxim $17.000 per wallet, dar nu uitați că nu sunt consultant financiar, este treaba fiecăruia să-și facă propriul research și responsabilitatea fiecăruia pentru propria investiție. Numărul 9. Farmingul de pe Maiar Exchange. Acesta va sosi imediat după listarea monedei Fix pe Maiar Exchange, lucru ce se va întâmpla în jurul lunii decembrie cel mai probabil. Această opțiune va oferi încă o șansă de înmulțire a monedelor Fix celor ce depun lichiditate în pool-urile de farming, lichiditate ce va cuprinde o combinație de FixFi și e-gold sau stablecoin-ul USDC sau poate chiar și alte monede în viitor, cine știe. Și tot legat de Maiar Exchange, cei de la Fix au decis să nu mai adauge moneda lor în cunoscutul program de metabonding lansat de echipa Elrond, care ar fi oferit 10% din monedele Fix către cei care puneau LKMX la staking în acele pool-uri speciale din metabonding. Și în fine, numărul 10 este reprezentat de noul website al celor de la FixFi, care arată foarte profesional și pe care se vor desfășura și fazele de pre-sale rămase din secțiunea DApp, apoi în cea de ICO. V-am lăsat linkurile utile în descriere. Fraților, acestea sunt 10 puncte notabile legate de ceea ce aduce acest proiect pe care îl văd ca fiind o bijuterie din ecosistemul Elrond, nerecunoscută încă la adevărata ei valoare, dar aici stă și marea oportunitate pentru cei care își dau seama de asta și acționează imediat. Acum nu mult timp, cei de la FixFi au ținut și câteva sesiuni AMA, adică Ask Me Anything, întrebați-mă orice,
sesiuni care au durat ore întregi și la care am fost și eu prezent. Multe lucruri au fost discutate, prezentate, explicate și revelate atunci, iar eu am fost impresionat de ceea ce am auzit, mai ales din gura lui Alejandro, șeful diviziei de blockchain FixFi, acesta dând dovadă de o expertiză evidentă și fiind foarte sigur pe el la întrebările participanților. Cei din echipă au făcut și un gest foarte frumos imediat după, luând decizia de a trimite tricouri cu brandul FixFi tuturor celor care au luat parte la acele sesiuni, unii urmând a primi chiar și mai mult de unul în funcție de anumite criterii. Voi primi și eu 2 astfel de tricouri și țin să le mulțumesc încă o dată pe această cale pentru gestul foarte frumos. Cam atât pentru videoul de astăzi, fraților, sper că v-a plăcut, vă salut pe toți și vă aștept în următorul material.